Dați-mi mătii! De țăran ce ești! Dacă pui mâna pe tine, te omor futuși pe Anina, mătii și în gură! Sunteți în momentul ăsta în casă? Suntem vreo 7 copii, am vreo 7 copii, 6 copii, 7 copii, 8, 9, vreo 11, suntem vreo 9 inși. Trebuie să mai vină niște copii acum din oraș, că s-au plecat după În general, câți? 6, 7, nu știu cât sunt acum, că nu mai știu pe toți. Câți în casă, câți locuiesc? Nu, câți sunt acum? 5, Câți stau în casă? Câte persoane? 9, 10, când sunt acasă mai mult, sunt 12, 13, că suntem cu toții. Ochii tăi mi-amintesc cât de mult ne iubeam. Drace! Pe mine! Ia! Ai, bă, Ai zis Goku că mă bate, da? aici. Da, mă? Da, mă, da. Bă, că ești pula în viața mea. Bă, Ușor, mă mă. bate Goku, nu? Așa ai zis, nu? Așa e, că îți dă Da? barbă și pe dinții. Cum face, mă? Facebook-ul, care sunteți Facebook, unde mi este vizualizările ale mele care dansez rochia aia neagră cu galben? Pe vale, să-mi bag pula în motă. Alo! Ambulanța! Veniți cât puteți de repede! Au leșinat ăștia, e de rău! De ce fugi mândro de mine, pitili mi-aș pula în tine. Bună ziua și suntem bun venit la Urban Groove. Merge secundele, da. Vrei basket? Trage-mă de boschet! Merg pe stradă și văd o gagică, e însoțită de a ei mămică. Ce provoca, tot privește în ochii mei și mă îndeamnă să o cer de la mama ei. Hei tanti, tanti, dă-mi e fata, că ți dau și eu la schimb pe tata. Bea, mă! Nu beau, mă! Bea, mă! Bine, mă! În biserică la mine se face slujbe de bine, dar eu la slujbele mele primesc fete tinerele. Eu sunt pupa naie care te îndoaie, hai la mine în car, colea sub altar, să te miluiesc, să te spovedesc, să-și citesc din carte dacă ai păcate. Și când mor am valoare, la sicriu fac buzunare, să vadă dușmanii bine că mi-au banii după mine. Dar pic nu gândesc dușmanii, m-am dezgrupat să-mi apar. Frunză verde ce mărar, tata are aprozar. Trăiască berea în care ne-am născut, trăiască berea că tare ne-a durut. Foaie verde și olalea, fie pâinea cât de rea, chiar aici în țara ta toți o fură cineva. Foaie verde și olalea, fie pâinea cât de rea, chiar aici în țara ta toți o fură cineva. Trăiască berea în care ne-am născut, trăiască berea că tare ne-a durut. Foaie verde.